Salutare la toată lumea și bine ați venit la un episod nou pe canalul meu de YouTube, Mr. Gentleman Chess. Pentru cei noi care nu mă cunoașteți, care sunteți primii pe canal, mă numesc Venețianu Mihai și sunt și antrenor de șah, voiam să zic profesor de șah și sunt și jucător Amelo 2100 pe FIDE, deci la clasic, așa. Probabil am valoare mai mare, probabil pot să iau un titlu, în fine, nu contează și pe chess.com am 2500, deci așa ca să mă prezint puțin, sunt din Târgoviște și am 23 de ani. Ce vreți să știți mai multe, lăsați-mi întrebări, poate facem și un Q&A. Glumesc. Am primit multe mesaje, multe comentarii, mă rog, multe, discutabil, că nu prea vorbește lumea cu mine. Mă rog, mi s-a spus că nu se aude, nu se aude, se aude încet în videoclipurile mele și am zis să nu mai fac videoclipuri, glumesc, nu, asta a fost doar o tentativă de glumă. Um, da, deci probabil că trebuie să-mi iau un microfon, dar am schimbat și software-ul, acum înregistrez cu OBS Studio, vedem, încercăm, testăm și cu chestia asta, să vedem cum iese și ce iese. În fine, hai să nu mai pălăvrăgim și să trecem direct în videoclip. Da, trebuie să-mi pun alarmă, adică mă rog alarmă, trebuie să pun cronometru să văd cât de înregistrez, că vreau să fac mai scurt și nu să mă uit mereu în software-ul de înregistrat ca să vă deranjez pe voi. Ok, deci ce am pregătit pentru voi astăzi? Vreau să vă arăt o partidă pierdută de-a mea, adică continuăm cu seria de partide pierdute cu care ne-am obișnuit pe canal în limba română și este o partidă pe care am jucat-o la șah clasic, am jucat-o în 2021, deci o să dau cover, o să arăt toate partidele mele pierdute, cam asta e planul. Deci, dacă râdeți tare, râdeți în hohote, nu vă aud, dar nu râdeți prea tare, adică nu faceți prea mare mișto de mine, că deja fac mișto de mine. Mă rog, glumesc. Uh, de ce le arăt? Nu doar ca să fac mișto de mine, ci ca să învățăm din chestiile astea, să vedem dacă învățăm ceva, învățăm lecții, că cu toții pierdem partide, inclusiv mari maestri, inclusiv campionii mondiali pierd partide de șah sau indiferent până să ajungă acolo au pierdut o tonă de partide, o grămadă de partide de șah. Mă rog, hai să-i dăm drumul, să nu mai pierdem timp. Eu eram cu piesele negre, jucam la Arad în runda a noua, ultima rundă, ca să vă dau și un pic de context. În 2021 era turneul B, sub 2000 Elo. Jucam cu o fată, 1600 avea și eu aveam în jur de aproape 1900 și eu aveam piesele negre. Ok. Și am, bine, am văzut că ea a mai crescut la Elo între timp. Cred că a atins poate 2000 sau 1800-1900 în prezent. Bargan Victoria. Mă rog, nu despre asta e vorba, pe noi ne interesează șahul, nu? De asta ați venit aici. Nu doar pentru mine. Deci am jucat un gambit de damă cu negrele, neacceptat, sau, mă rog, varianta schimbului. Ok, nebun G5, nebun E7 clasic, cum a jucat foarte mult Carlsen și cum mai joacă și cum joacă foarte mulți mari maestri. C6, nebun de 3, rocada mică, damă C2, H6 pentru că amenința să-mi bată calul și după aia să-mi bată pe H7, deci H6, mă apăr. Cal A6, ducem un pic calul pe margine, căluțul încercând să-l călărim și să sară pe B4, să iau perechea de nebuni. Așadar, are două variante, A3. Acum fie vorba între noi, adică nu ziceți secretul ăsta la altcineva. Nebunia la A6 e cea mai bună mutare pentru că îmi dublează pionii, și după aia poate să joace ceva de genul cal A4, nu imediat, dar să zicem cal F3, nu știu, A5 de exemplu, cal A4 sau rocada mică ca să nu vină nebun așa să facă rocada, nebun așa să zicem turn C1 cu ideea cal A4. Și chiar am pus asta când am analizat partida. Și albul are avantaj, are chiar plus pe minus, pot să zic. Mă scuzați, pot să zic chiar și la finalul variantei plus pe minus, pentru campionii dublați și am o grămadă de slăbiciuni și caii devin mai buni, dar stați liniștiți că am câștigat și partide din varianta asta. Dar nu o să vedeți în seria asta, pentru că serialul ăsta e de partide pierdute, o să vedeți în altă serie de videouri, în alt serial pe care o să-l fac probabil, deci ar fi o idee. Și uite o chestie nouă. Acum că mă cronometrez, parcă vorbesc mai repede și parcă am noțiunea timpului mai rapidă și încerc să nu știu, să mă încadrez mai repede, cu explicații și cu a arăta mutările. Deci am jucat A3 ca să se apere de cal B4, B5 ca să mă duc să atac pe B4 și cam asta e ideea. B5 și am pus aici o mutare bună cu atac sau inițiativă, nu mai știu semnul ăsta, nu ziceți voi în comentarii, lasă un comentariu mai jos și zi ce înseamnă semnul cu săgeată indicată în sus, să văd că ești atent, că te-ai uitat măcar 4 minute și 30 de secunde. Ok. Nu mă uit în stânga sau unde mă uit după un papagal. Ce crezi?
B4. Și acum care e ideea? După ce a definitivat structura de pioni, putea să mai joace și, de exemplu, cal F3 sau cal E2 să mă ignore și după aia ar fi urmat B4, poate să bată pe A6 și bat cu nebunul, de exemplu, și după aia mut nebunul, de exemplu, ca să îți arăt ție acum imediat, și mut nebunul sau joc damă pe 6 și o să iau și eu aici, m-a apărat nebunul și am perechea de nebun, deci mie îmi plac pozițiile astea dinamice, cel puțin îmi plăceau atunci în 2021, acum joc Grunfeld. N-am șmecherit. Și am jucat B4, dar și asta are o deficiență, să zic așa, că pot să joc cal B8 sau cal C7 și după aia să sparg cu A5. Cel puțin eu mă uitam la câmpul C4 și mă gândeam cum să ajung cu calul ăsta ponosit aici, nașpa, care nu face nimic și să-l îmbunătățesc. Deci e vorba de strategie. Și dacă te uiți, dacă n-ai dat pauză la videoclip, poți să mai dai acum, ai ocazia să vezi strategia. Hop, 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 hop. Așa face calul, dacă te-ai întrebat. Și asta e ruta. Și de asta am început să fac. Cale pe 3, dar acum m-am grăbit. Și, mă rog, e cea mai bună mutare de calculator, dar uman vorbind, e cam nașpa. Pentru că ar trebui să joc consistent, să joc calbe la D7, calbe 6. Bine, mi-era frică, sincer, la calbe la D7 că juca A4. Dar și aici pot să bat și după aia să bat pe B4 sau ceva, nu știu, vin cu orice. Dar ea acum avea 1600, îmi imaginez că ar fi făcut rocada, iar după cal B6, nu știu dacă mai merge A4 și zice white is better, dar engine-ul ăsta e destul de slab oricum. În fine, există tot felul de continuare aici, pot să bat dublu pe A4, poate pot să joc și A6, cine știe, și poate joc cal C4, cine știe, doar Dumnezeu știe. În fine, dar era mai consistent pentru că vă imaginați, de exemplu, continuarea asta și acum dacă ar fi jucat ceva random, calce 4, e ceva consistent, asta plănuiam să joc, asta trebuie să joci, nu te dai înapoi, nu te trădezi, nu minți. Zici că joci calbe cu planul ăsta și după aia minți și joci A5. Înțelegi? Nu te mai crede nimeni. Nu mai e nimeni loial. Ok, și am înregistrat 6 minute și 50 de secunde aproximativ, sau 7 minute deja, și hai să mă grăbesc, deci am jucat A5, mi-a bătut și ideea mea era că e pionul ăsta slab. Băi, și dacă tot intru pe varianta asta, după aia m-am înfricoșat, mi-a fost frică să iau pionul, care, bă, e un pion gratis, cât de cât gratis. Și ar fi trebuit să iau, mă rog, am scris și aici, nu citiți că e plus 18, turnia la A3, turnia la A3, nebunia la A3, turna 1, am văzut nebun de 6, trebuia să joc, mă gândeam mai mult la nebune 7, sincer, dar mă rog, nu analizăm prea mult varianta, asta ar fi trebuit să joc, astea erau mutările de la engine și mă rog, are compensație pentru calitate, pionii ăștia sunt slabi și regele meu e slab, mamă, nu pot să fac cu cât râl și șef. Pionii sunt slabi, regele e un pic am descoperit, dar am calitate în plus și o să încerc să joc cal de 7 și, mă rog, s-ar putea să aibă cel puțin șah etern, cumva, că am regele foarte descoperit sau o repetare de poziție, dar poate nu, poate am niște mutări mai bune, un pic mai bune. Indiferent, trebuia să iau pionul. Oricum ar fi, trebuia să iau pionul. Și am jucat A4, de asta trebuia să iau pionul, pentru că după aia nu am mai putut să gust poziția și să am pion în plus. Așadar B4 și zice egalitate, dar nu prea îmi place că nu prea e consistent. Pionul ăsta e o slăbiciune. Ea nu prea are slăbiciuni, după cum vedeți, are o majoritate de pioni și are două insule de pioni. Bine, ăsta poți să zici că e slab, cancel aici. Ăsta poți să zici că e slab, dar e apărat deja de două ori și, mă rog, asta, aici mi-aș fixa eu atenția. Dar în fine, eu vreau să împing C5 și am încercat să fac asta imediat, dar trebuia să joc nebuna A6, se pare, și e o idee chiar de la Lupulescu, uh, pe care am învățat-o și chiar o știam în perioada aia, dar n-am jucat-o, nu știu. M-am gândit mereu să împing C5, dar problema e că dacă împingi C5 și scap de pionul ăsta înapoiat, după aia ajungi cu un pion izolat, iar la nebuna 6 nu poate să ia pentru că îi pică nebunul și dacă bate, pot să bat cu tura, mi-a apăr și pionul și am făcut săgețile astea frumoase când am analizat partida în 2022-2021 înainte, acum câțiva ani, și cam asta era ideea strategică și după aia să împing C5 probabil sau să joc împotriva pionului A4 și deja arată mai bine. Ok, și am jucat C5, de aia la C5, calea la C5, am pion izolat și am și probabil slăbiciune pe B4, dar eu aș vrea să-l împing, dar îmi blochează pionii, pune un cal pe D4 și după aia nebun de 7, încerc să mă dezvolt, tot merg pe principiu cum îi învăț pe elevii mei, de exemplu copiii, le zic pasul 2, adică mutăm piesele o singură dată, ca la fotbal sportiv, aducem sportivul pe teren, cum nebunul ăsta nu s-a mișcat deloc, îl aducem în joc,
măcar atacăm pionul A4, nebun B5 și aici G5. Se pare că trebuia să joc altfel la E4 direct, dar nu o să analizăm toată partida, toate analizele, pentru că vreau să le fac mai scurte. Și singura modalitate de a face partidele sau videourile mai scurte, în primul rând să arăt un singur videoclip și în al doilea rând să nu mai arăt atâta analiză. Mă rog, eu sunt aici să arăt partidele și mai mă gândeam la o chestie. Acum eu profit de pauza asta mică, că deja am înregistrat peste 10 minute. Știu asta pentru că am cronometru și măcar nu vă mai deranjez mai rău să mă uit pe software, pe OBS, înainte mă uitam pe Streamlabs. În fine, dar ideea e că m-am mai gândit la o chestie. Bă, eu ce fac aici? Ce fac cu canalul de YouTube? Cumva încerc să concurez cu alții, cu alte canale de 10.000, de 100.000 de vizualizatori, cum e, de exemplu, Banzea, care face în engleză. Dar mă rog, eu fac și în română, fac hibrid, ceea ce e un pic dubios, confuz. Sau, de exemplu, Agatmator, care are peste 1 milion de abonați, sau Gata Chess, care are aproape 7 milioane de abonați. Adică eu pe ce concurez? Vă arăt la începători șahul, sau arăt în limba română, sau... Că puteți să, acum fie vorba între noi, puteți să vă uitați și la Hikaru, sau puteți să vă uitați la Magnus, sau la alții. Bine, poate o prezint chestii mai pentru începători. În fine, poate v-am plictisit cu chestia asta, dar mi-am dat seama, bă, eu trebuie să fac mai mult pe entertainment, poate, sau pe nu atât de serios, sau cel puțin nu atât de lungi, pentru că dacă vreți să vă uitați la chestii lungi, puteți foarte bine să vă uitați la Hikaru sau la Gotham Chess, pentru că sigur au videoclipuri de 30 de minute sau o oră. Și la Banza, de exemplu, care e maestru internațional, adică de ce să vă uitați la mine, nu? Un jucător de întâia. Nu? În fine. Altfel la E4 arată frumos, poziția arată cu multe culori, zici că am pus carioci pe aici, mi-am pus piesele active, turnev la D1 și acum, după nebun F6, care e o mutare ok, turna B1, acum era momentul critic, trebuia să joc turnia la A4, să sacrific calitatea, nici de cum nu m-am gândit la asta în partidă, n-am văzut, orbire totală, doar vă arăt că recuperez calitatea, câștig un pion și după aia iau pe D1 și practic încerc să țin de pionul B4. Deci oarecum turna B1 a fost o inexactitate, o greșeală, dar n-am găsit continuarea corectă și am început să schimb piese, ceea ce nu vrei să faci când ai, nu, cu roșu, când ai pion izolat, nu vrei să schimbi piesele, astea sunt piese active, nu vrei să le schimbi, dar nu-mi plăcea că mi-a atacat pionul și voiam să-l apăr. Și mă rog, a bătut pe G3, a bătut înapoi și rămân cu toate slăbiciunile, inclusiv regele slab. Calia la A4 am zis să recuperez pionul, adică îl dau pe cel din B4 să fac un schimb, dar dacă nu, ai fost atent mai devreme, atunci când, în varianta de mai devreme, asta, cu turnia la A4, aici câștig un pion și nu fac schimb. Iau direct pe A4, nu poate să-mi ia pe B4 că e apărat, aici trebuie să plece din damă și chiar și după ce pleacă și ia înapoi, după aia pot să plec din damă și câștig un pion. Deci e mult mai bine și am avantaj. Am +1 poate. Dar n-am văzut asta și am dat un pion, am făcut un schimb, dar la final, când piesele sunt egale, pionii sunt egali, eu rămân cu toate slăbiciunile, ea are 4 pioni contra 4, dar pionul meu e izolat, regele meu e mai slab, am slăbiciuni și trebuie să-mi regrupez piesele pentru că am și calul pe margine. Și cal B2 probabil că trebuia să joc, nu știu, cal B6 sau se pare că cal B2 nu e atât de rea și cal C4 la următoarea. Trebuia să joc cal C4 și are doar un plus pe egal, dar e destul de nasol, având în vedere că era ultima rundă și eu vreau să câștig partida și trebuie să lupt pentru remiză. Deci mă înțelegeți. Și chiar i-am refuzat remiza pe la un moment dat. În fine, am venit cu dama, dama A5, am zis să-i atac calul. Dacă mi-a... Care era ideea? Era ideea că joc turn B8. Și aici, mă rog, am avut surpriza să joace cal E la D4 și se pare că dama mea nu avea ce să caute pe A5, e pur și simplu o pierdere de mutare, pentru că dama ei vine pe diagonala mare, pe aproape de regele meu și pur și simplu am pierdut o mutare. Dacă aveam dama pe D8, pur și simplu stătea mai bine, pentru că retrăgeam nebunul și jucam damă F6 la schimb sau ceva. Și a trebuit să dau nebunul, pentru că e un atac dublu, mi-atacă și nebunul și pionul, iar dacă joc damă de 8, se pare că și damă B6 e mai ok. S-ar putea să aibă cal C6 și după aia câștigă nebunul. Și e neplăcut, pierzi pe loc. Hai să vă arăt cum am pierdut partida totuși. Cal de 2. Deci, după cum vedeți, are dama aici și mi-a fost extrem de frică de damă F6 și cal F5 și dintr-o dată regele meu e făcut mat, e făcut pilaf, e praf. Ok? Aproape 15 minute înregistrat, am zis că vreau 10 minute să înregistrez, pare că n-am reușit. A trebuit să dau un pion ca să-mi aduc calul de pe C4 pe E4 și am găsit manevra asta cu dama A2, turn F1 și turn E8. Am vrut să, nu știu, am zis că la cal F5 am damă B2 și am jucat așa, dar se pare că cu F3 avea pur și simplu o poziție net câștigată, pentru că la cale la G3 are damă G5 și câștigă calul.
Iar dacă plec cu calul altundeva, mi-a pionul și e GG. Pe scurt, a câștigat. Dacă vedea F3. A jucat cal F5, tot are avantaj extrem de mare. Am încercat să mă regrupez cu dama, să vin înapoi, dar regele fiind așa expus și ampion în minus, e nasol. Și aveam la un moment dat o variantă de remiză sau de încercare pentru egalitate cu damă E6. În loc de turn H8 aici trebuia să joc damă la E6 și luptam pentru remiză și după aia rege G6 și așa mai departe. Dar în fine, hai să vă arăt partida, hai să vă arăt cum am pierdut, pentru că seria asta este despre partide pierdute și poate învățați ceva, adică să nu fiți aroganți dacă e remiză, încercați să obțineți remiza ca să nu pierdeți mult la elo. Um, Încercați să găsiți turnătura aia la A4, să câștigați un pion, calculați mai mult, sau nu jucați variante nesăbuite, nesolide. Sau dacă e să luați pionul pe A3 sau să jucați calbe la D7, calbe 6, calce 4, înțelegeți la ce mă refer. Dacă nu, dați de la începutul videoclipului. Și aici am împins pionul și a găsit mutarea foarte tare care la G4, unde schimbăm damele și obținem un final mai bun cu 2 pioni în plus. Și, mă rog, mai târziu am pierdut și piesa, am pierdut și calul, pentru că aici e clar că nu mai am ce să mai fac dacă joc rege G7, are cal F5, dar probabil trebuie să joc așa și să dau pionul. Că aici nu mai are G5, că pot să iau calul sau să iau pionul, dar are cal F7, sigur că da. Și după aia, nu știu, G5 de exemplu și după aia mi-a pe D5. Și eu am zis că nu, mie nu-mi place, eu trebuie să-mi apăr pionul pe D5 și să dau piesa. Bine, probabil că avea, și aici G5, cal F5, da, și G5, da, și pierd piesa și după aia pierd partida. Deci am pierdut partida, eu aproape aveam 1900, ea în jur de 1600, un pic mai mult, și am lăsat-o să mă facă și mat. Eram frustrat și mai jucam doar așa din inerție. Și mă rog, cam asta e partida, extrem de stupid. Probabil o să încerc să mai editez și eu videoclipuri mai mult decât doar descriere și timestamp-uri. Ar fi frumos, îmi imaginez, dacă aș edita videoclipurile, dacă aș pune și scris, de exemplu, bullet points, recapitulare, ce am învățat după experiența asta, după o partidă pierdută. Ce poți să înveți tu după o partidă pierdută? Joci cu un jucător mai slab cotat, ești favorit, nu vrei să pierzi. Nici nu vrei să faci remiză, dar dacă e poziția remiză, măcar fă remiză și nu pierde. Ok? Are sens? Sper că da. Ar fi trebuit probabil să fac imaginea mare. Hai că fac acum mare. Nu edit. Nu, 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 nu asta, nu asta. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Unde e? Fit to screen, așa, că folosesc OBS și e diferit acum. Și da, deci sper că ți-a plăcut videoclipul. 17 minute 30, cred că 18 minute o să fie. Încerc să le fac mai scurte, dar mă rog, YouTube-ul e ca să faci videoclipuri mai lungi, presupun. Dar da, trebuie să știi la ce concurezi. Dacă concurezi sunt antrenor, sunt profesor și vă arăt explicații, n-ar trebui să arăt foarte multe analize, că puteți să vedeți și cu calculatorul voi sau puteți să vă uitați la Hikaru, la Magnus. Desigur că ei fac în engleză și pe cine mai aveți voi chipe și așa frumos cu zâmbetul șmecher și care face și videoclipuri în română. Hm? Ziceți-mi, serios, serios acum, ziceți-mi, lăsați în comentarii mai jos, scrieți-mi cine mai face videoclipuri în română, chiar sunt curios, nu prea știu YouTuberi în română, cel puțin șahiști și antrenori și na, cred că e ceva ok, e ok, e foarte bine să faci videoclipuri, că în primul rând împărtășești cunoștințele astea de șah, na, nu prea multe, nu sunt mare maestru, dar mă rog, așa limitate cum sunt eu. Mă rog, observați în videoclipurile mele ceva perpetu că nu prea mă laud, sau dacă mă laud mai puțin pentru că, na, nu-mi place să mă umflu în pene. Îmi place uneori, e frumos, dar, în fine, nu contează. Deci, pe scurt, la final, dacă ți-a plăcut, știi tu ce ai de făcut, să dai și tu un deget ridicat, degetul mare, arătătorul, îmi pot să mă joc cu el, cu joystick-ul, dă un like, lasă un comentariu mai jos, nu știu. Știu că pentru a da share îți trebuie un pic de curaj, trebuie să scapi de rușine ca să dai share, fac și eu videoclipurile și scap de rușine și postez fie story pe Insta, probabil ai intrat de la un story pe Insta, probabil intri de la un share pe Facebook, de la un Snapchat. Dar, uite, eu, dacă n-aș da share, probabil tu nu te-ai uitat la videoclipul ăsta sau n-ar fi atât de bine răspândit. Nu știu cât de bine o să fie răspândit, dar înțelegi la ce mă refer. Așadar, singura rugăminte e cum ai aflat de el, încearcă să-l răspândești la altcineva ori prin viu grai, ori prin povești. Uite, m-am uitat azi la Mr. Gentleman Chess, cum dă din gură, arată partide pierdute, se face de râs, arată partide de șah. Bă, e un YouTuber ok, sau nu-mi place de el, ha, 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 ha. Nu știu, și hate-ul mă ajută.
În fine, glumesc, asta e o paranteză, e o vorbă proastă, dar da, mă rog, dacă chiar, mă rog, e ceva înțelept, e un ceva filozofic, dacă chiar ești curios, scrie-mi un mesaj și o să zic de ce hate-ul ajută într-un fel. Bine, și ne vedem la următorul videoclip, sper că ți-a plăcut, se pare că am trecut de limita de 20 de minute, dar măcar le fac mai scurte, da? Postez o partidă și nu e de 30, nu e de 40 de minute, nu e de 30, nu e de 50 de minute, nu e de o oră. Deci e mai ok. O să încerc să fie cât mai scurt, dar se pare că scade și din calitate, sau cel puțin la început am nevoie de mai mult timp, cum le recomand, de exemplu, și elevilor mei să joace o partidă de rapid, ca să înțeleagă poziția, așa sunt și eu pe YouTube, încerc să înțeleg platforma, încerc să înțeleg cum editezi, cum vorbești în public, cum comunici, cum vorbești repede și cum vorbești în fața unei camere și de asta am nevoie de mai mult timp pentru dicție, pentru tot felul de chestii. A, da, și încă o chestie, e totul crud, e totul rău, nu e editat, nu e... Că dacă m-am bâlbâit, asta e, tot am postat, tot am livrat material, am încărcat conținut. Deci ne vedem data viitoare. Scuze pentru finalul ăsta destul de lung. Sper că ți-a plăcut partida, sper că ți-a plăcut să te uiți la mine și, dacă da, pe scurt, un singur lucru, răspândește mai departe ca să crească canalul. Pentru că încerc să ajut cât mai multă lume, fie la șah, fie în viață. Hai, ne auzim, gata, poți să ieși. Ceau. Mersi că te-ai uitat.